ăștia nu sunt adevărați cu voi, ăștia vă mint pe față să facă bani pe urma voastră. Eu n-am nevoie de banii ăia. Eu sunt bine așa cum sunt, mă înțelegi? Ăștia își bat joc de voi, mă înțelegi? Dar eu vă iubesc. Așa. Și în al doilea rând, Doriane, dacă vezi asta, îți propun să stai lângă nevestica ta, că știu că ai nevastă. Stai lângă nevestica ta care te filmează săraca zi de zi și tu în loc să o iubești pe ea, te duci să iubești minore, mâncați aici furata. Îți plăcea de Anais când aveam eu treabă cu ea, mă nebun, bă. Gata cu astea. Gata, nu mai comentează nimeni de acum încolo de mine, că ați văzut ce vă fac. Așa că gata, un copil de 18 ani va arăta tot ce înseamnă ce e posibil și ce e imposibil. La 18 ani, în 7 luni de zile și voi sunteți aici de 14-25 de ani. Ești nebun la cap, stai comit, să rămână, Doamne. V-am pupat și noroc.